Astăzi vom vorbi despre tehnici moderne de a aduce rutele noastre la viață prin storytelling. Cea mai importantă idee când vorbim despre povești pe rutele noastre e faptul că vorbim despre locuri și oameni, care înseamnă locuri, oameni, istorii, că vorbim despre natură și tradiții, natură, tradiții și emoții, sau că vorbim despre comunitate, adică oportunități pentru comunitate. Și o rută turistică ne arată unde ne ducem. O poveste ne spune despre ceea ce vrea ruta să ne povestească. Ce transformă ruta noastră în ceva memorabil? Avem 3 nivele, le-am mai discutat. În primul rând, faptul că ruta este o rută fizică. Trebuie să o faci. Dacă nu faci ruta, n-ai cum să știi ruta. Al doilea e că ruta este un eveniment cultural, adică vedem pe drumul ei tradiții, patrimoniu, oameni, istorii locale. Și al treilea lucru este că ruta este ceva emoțional. Adică dacă vizitatorul nu are nicio emoție, îi va fi foarte greu să-și aducă aminte despre rută. Deci, ingredientele care fac o poveste bună sunt locul unde se întâmplă istoria, evenimentul, când s-a întâmplat, caractere, personaje, cine e conectat cu povestea asta și mesajul pe care vrem noi să-l transmitem. Când vrem să transmitem o informație în poveste, informația trebuie să fie foarte simplă, cum ar fi: această moară a fost construită în 1920 și după care continui cu o mică poveste. Știți că nu e bine să băgăm foarte multe informații pentru că dăunează, turiștii nu rețin. Când vorbim despre tehnici moderne în storytelling, ceea ce și Marlene face, ceea ce și noi facem, rutele locale pot fi promovate prin audio sau video, prin tot felul de digital tools, cum ar fi QR codes sau mape digitale care le putem folosi pe telefon. Putem să avem un content vizual, cum ar fi povești vechi, interviuri cu localnici. Putem să facem ceva interactiv, cum ar fi să găsească ceva acolo sau să găsească ceva de-a lungul rutei, niște litere și după aia să formeze un cuvânt. Dar în momentul în care faci această quiz, trebuie să ai și un premiu la sfârșit. În general, ăsta se face pentru copii, pentru că îi determină să găsească literele, să găsească locurile, că la sfârșit vor avea un premiu. Și putem folosi orice înseamnă inteligență artificială pentru organizare sau pentru traducere, pentru că la ora actuală funcționează foarte bine și dacă vrem ruta să fie pentru români, pentru belgieni, atunci trebuie să avem și traducere. E foarte important să avem povestirile localnicilor și noi am folosit mult și asculez de la doamne, asculez de la dumneavoastră, din bagajul dumneavoastră, poveștile lungi care vor fi în carte și vom face versiunile scurte. Noi deja avem o mică prezentare scurtă în flyer, microstory care trebuie să fie între 50 și 150 de cuvinte pentru a puncta. Poveștile sunt cu mult mai vizuale când sunt audio sau vizuale, când pot fi văzute sau pot fi auzite. Pentru că ruta, dacă pe rută vizitatorul aude ceva, cum ar fi voci locale sau sunete din natură, cum face un animal, e foarte important, da? Imagini cu fotografii, cu portrete ale locuitorilor din punctele în care oprim, sau detalii despre natură, detalii despre obiecte tradiționale.
Important este că nu trebuie să avem doar poza unui monument. Fotografia, într-un fel, trebuie să conecteze monumentul fotografiat cu locul în care este și cu oamenii care vorbesc despre acest monument. Da? Deci nu numai monumentul, crucea de la Poienița, contextul în care e crucea și oamenii care au contribuit sau de ce e acea cruce acolo, deci istoria umană din spate. Foarte important, rutele trebuie să fie participative. O rută trebuie să fie cât mai inclusivă, adică să fie pentru, dacă este posibil, pentru un număr cât mai mare de turiști. Și pentru seniori, și pentru familii cu copii, și pentru oameni cu mobilitate redusă, și pentru oameni cu abilități digitale reduse, și pentru vizitatori care nu vorbesc limba locală. Da? Deci cu cât o rută e pentru mai accesibilă, cu atât e mai bine, dar nu întotdeauna se poate și noi am învățat. Trebuie să avem rute opționale, trebuie să avem materiale printate, să prezentăm ruta și bineînțeles că trebuie să existe o infrastructură sau un ghid local, cum e cazul nostru. Sustenabilitatea rutelor care le facem, știți că trebuie să avem respect față de natură, respect față de tradiții și patrimoniu, respect pentru localnici și respect pentru economia locală. Rolul inteligenței artificiale poate ajuta prin organizarea ideilor, prin a-ți rearanja texte, prin a scurta, prin a face traduceri, prin a crea întrebări pentru rute, pentru a promova, genera idei, pentru a face o hartă narrativă. Și acum o să vă rog să vă gândiți la o rută, la un loc de pe ruta noastră. Gândiți-vă la un loc. Puneți-vă în cap un loc dintr-o rută. Ați găsit locul la care să vă gândiți cine este conectat cu această rută. Mă refer la oameni pe care știți, care au fost, care au trăit, oameni care au construit acolo ceva. Ne ducem la punctul 3. Există o istorie în spatele acelui loc ales? Avem vreo emoție legată de locul ăla pe care vrem să o transmitem vizitatorului? Gândiți-vă acum ce poate vedea vizitatorul acolo, ce poate auzi, ce poate testa, gusta sau ce poate atinge. Ce activitate poate face vizitatorul acolo? Foarte important. Gândiți-vă ce activitate poate vedea ceva, o panoramă, poate citi ceva de pe cruce, ce poate face acolo locului? Gândiți-vă la ce poate face. Vedeți că încep să ni se aranjeze lucrurile un pic foarte bine în cap? Într-o altă formă, că ne gândim, băi, dar la mine panoramă, dar n-atinge nimic, nu pune degetul pe nimic. Da? Deci începem să gândim un pic altfel. Bun. Ultimul, cu ce mesaj ar trebui să plece turistul acasă din acel loc la care vă gândiți? Cu ce mesaj ar trebui să plece? Am vorbit mult despre ce trebuie să avem grijă să nu băgăm în poveștile noastre și am spus nu multe lucruri istorice pentru că poveștile prea lungi și cu prea multe date obosesc. Lipsa emoției. Deci dacă nu există un pic de emoție în povestile astea sau dacă lucrurile sunt foarte exagerate sau foarte inventate, nu e bine. Nu avem voie să folosim fotografii fără permisie, da? Nu putem fotografia casa unui om și să o punem pe rută, că nu avem voie, sau nu avem voie să folosim fața, nu știu, îl fotografiem pe primar și îl punem pe rută acolo. Deci nu avem voie de legea GDPR să folosim lucruri fără permisia celui care le deține. Și, bineînțeles, promovând mereu respectul. Ca o listă finală, putem spune că povestea trebuie să includă o temă clară,
o istorie autentică cu oameni locali, dacă se poate, activități pentru vizitatori cu informații practice, accesibilitate cu respect pentru natură și beneficii pentru comunitatea locală. Ca și mesaj de încheiere, orice comunitate are o rută și orice rută are o poveste. Este responsabilitatea noastră să o descoperim, să o protejăm și să o împărtășim cu ceilalți cu respect. Ca temă, pentru când ne vom întâlni la Dumitrești și vom lucra, o să vă rog să vă gândiți tot așa la un loc din comunitate de pe rută, să aveți o fotografie pentru ea, povestea scurtă și le avem, să vă gândiți la o idee de activitate acolo, în locul ăla. Asta aici lipsim noi un pic. Și să avem o metodă de prezentare modernă. Noi avem fluturaș cu QR, poate ne mai gândim la un audio, la o mapă digitală sau poate la un short video. Pentru că până la final un loc reprezintă o istorie, ceea ce noi deja am făcut, și reprezintă o experiență a vizitatorului. Noi aici trebuie să mai lucrăm puțin la experiența vizitatorului legat de loc, pentru că la activități pe loc, acolo avem în unele părți probleme.